Postul Paștelui reprezintă pentru mulți un moment de purificare a trupului și sufletului. Însă în această perioadă, alegerea alimentelor poate deveni o provocare, dar acest post poate fi și o oportunitate de a adopta un stil de viață mai sănătos. Este esențial ca în timpul postului să alegem alimente potrivite nu doar pentru respectarea tradiției, ci și pentru menținerea unei greutăți corporale sănătoase. Din păcate, există extrem de multe produse de post care, pe lângă faptul că au un aport caloric semnificativ, nici nu vin cu beneficii nutriționale demne de luat în seamă. Vorbim aici de produse de patiserie, conserve, produse de panificație din făină rafinată, produse vegetale excesiv procesate, iar despre toate acestea voi vorbi în clipul de față. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, unde ajut oamenii să aibă un stil de viață mai sănătos și să slăbească, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Este normal că atunci când vorbim despre mâncare și mai ales despre mâncarea de post, unde opțiunile sunt mai limitate, să ne fie greu să facem alegerile alimentare corecte. Este și un motiv în plus pentru care pe platforma mea online cu cursuri de nutriție am dedicat un curs special acestui subiect, astfel încât cei care țin post și nu numai să poată afla cum să facă alegeri mai bune pentru alimentația zilnică. În descrierea acestui clip ți-am lăsat un cod de reducere pe care îl poți folosi la oricare curs dorești. Așadar, care sunt alimentele de evitat în postul Paștelui? Produse făinoase rafinate, cum ar fi pâine, covrici și alte produse de panificație. Produsele bogate în făină albă au un impact brutal asupra nivelului glicemiei și pot duce la creșterea în greutate. Alege variante mai sănătoase din făină integrală sau alternative fără gluten, precum făina de cocos. Aceste produse de panificație din făină albă rafinată au un aport caloric semnificativ, deoarece conțin și o cantitate mare de grăsimi. Conservele cu aditivi. Și în timpul postului trebuie să fim atenți la etichetele produselor. Îți recomand să eviți produsele care conțin aditivi artificiali, precum coloranți, conservanți și îndulcitori artificiali, mai ales în cantități mari. Optează pentru variantele proaspete sau pentru cele conservate în mod natural, fără aditivi. Produse vegetale procesate, așa cum sunt unele semi-preparate vegane. Mâncarea gata preparată din categoria vegetală poate conține adesea ingrediente nesănătoase, pe lângă aditivi sau adaos de zahăr și ingrediente modificate genetic. Acestea sunt alegeri la îndemână pentru că se pregătesc ușor și se consumă imediat, fără prea multă bătaie de cap. Totuși, unele dintre ele pot să conțină cantități mari de grăsimi, diversi aditivi și conservanți, de aceea este bine să verificăm întotdeauna eticheta lor. Vorbim aici despre supe și mâncăruri gătite ambalate, gata de consum, șnițele, burgeri și chiftele vegetale, pateuri, mixuri de salate ambalate. Optează pentru legume și fructe proaspete sau congelate, care păstrează mai bine nutrienții, precum și leguminoase. Primăvara este sezonul perfect când ne putem bucura de tot ce înseamnă legume verzi pline de vitamine, minerale și fibre, de la urzici, leurdă, untișor, lobodă, stevie, salată verde, până la ceapă verde, usturoi verde și ridichi. Dacă ești iubitor de cafea cu lapte, îți poți prepara acasă lapte vegetal, ca de exemplu lapte de migdale, lapte de cocos, lapte de soia sau lapte de ovăz. Margarină și grăsimi trans. Evită grăsimile trans prezente în unele tipuri de margarină și semi-preparate sau în produsele prăjite. Folosește uleiuri sănătoase, cum ar fi uleiul de măsline extra virgin, uleiul de cocos și uleiul de avocado, atât pentru gătit cât și pentru a adăuga o aromă aparte preparatelor. Dulciurile vegane. Chiar dacă par alegeri potrivite pentru perioada de post, dulciurile aduc o mulțime de calorii provenind din zaharuri simple, așa că trebuie să le limităm. Halva, ciocolata vegană și alte dulciuri doar din ingrediente vegetale sunt la fel de concentrate din punct de vedere caloric ca și cele obișnuite. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.